Salutare și în acest episod ne jucăm Goat Simulator, simulatorul de cap, cred că l-am mai jucat dată și asta sunt destule view-uri și da, am mai făcut un episod, atunci era de pe telefon. Perfect, suntem în oraș, ok? Ok. Ignorați faptul că jucăm de pe calculator. Au. Am avut un accident bun. A călcat mașina. Ne vrem încoace. Wow. Sau mi-a flotat mașina, tot era să mă duc. Nu contează. Cum are mai rapid? Tot cad. Oh my god. A iau cu mine. Haide. S-a dus mașina. M-am dus și eu odată cu mașina că sunt în apă. Hai că înotăm leșinați. Așa notă caprele și în viața reală, oare? Pe acolo. Cum alergă mai rapid, nu putem? Aia e. Pa. Bună. Vină cu mine. Ce ciudat l-am luat. Ups. Aici îl pun. Ignorați faptul că o să ne mai dă și reclame că... Da, nu am plătit să nu dea reclame. Ce mai avem pe aici? Opa. Înzurat. Ok. Avem ca obiectiv să sărim 6 secunde. Ia. Mamă, ce duce. Acum că o facem? Zurăm. Aproape. Nu cred că vom sări mai mult de atât. Ok. Un camion. Le-au cu mie că-mi place. Ok. Așa. Bă. Au. Câta limba să aibă? Ești ok? Nu cred că e ok. Așa. Bă, stai, n-ai voie să mergi. Am luat un topor cu mine. S-au dus oamenii. Ia ce este aici? Ce sunt ăștia? Ok. Ajutor. Mă urmărești niște ciudați.
Bună. Ia vreau cu mine. Bro, lăsați-mă în pace. Dă-mi la o parte. Dă-mă cum să mă bag cu ei. Nu mă încoace. Au. Asta are un tricou cu mine. Wow. Tot du-te. Bă, dar lasă-mă pace! În fine. Bună. Ok, plătim. Bă, dar asta chiar vine peste mine peste tot. Bun. Asta n-aer. Aici. La 5 like-uri, promit că postez următorul clip de Goat Simulator. Pa, pa!